Salutări! Bine ați venit la un nou video, vreau să încerc ceva nou. Mă aflu acum în Praga și o să vreau să vă prezint orașul, dar îmbinând și chestiile feroviare. Voi lua un tren istoric, Semmeringur praghez, care mă va duce spre Praga Slicin. Am auzit că e destul de fain și e istoric, merge doar duminica. Iar după aceea vom face turul orașului cu linia 42 de tramvai turistic istoric. Acestea merg doar în weekend. Haideți cu mine prima dată să ne aflăm aici la Praga, stația centrală. Ninge puțin, e final de noiembrie. Haideți să vedem cum arată puțin Praga, gara centrală, e foarte frumoasă. Să vedem și partea veche a gării. Vă invit cu mine, haideți! Gara din Praga este destul de faină, mi-e place, mai fost de mai multe ori. Acum trenul istoric este la linia 1A, care este puțin mai în capăt, la liniile principale. Și l-am și auzit acum, sper eu să văd cum arată. În mod normal, timpul săptămânii este un tren normal, care merge la companii private. Pleacă și un tren, este un tren Eurocity, dacă nu este. Da, cum spuneam, trenul pe care le iau eu spre Praga, cred că am uitat numele, cum îi spune, Praga Slicin, este făcut de o companie privată și în timpul săptămânii nu este un tren istoric, este un tren normal. Doar în timpul weekendului și în sărbătorile legale este un tren istoric și merge de mers cu tichetul normal de transport în comun al Pragei, adică dacă ai un bilet pentru tramvai, funcționează. Eu am cumpărat pentru 3 zile un bilet ramament de 3 zile și îl voi folosi și aici, pentru că voi sta mai multe zile în Praga. Haideți să vedem cum este acest tren.
Vážení cestující, vlak EE číslo 1255 společnosti Leo Express ve směru Pardubice hlavní nádraží, Olomouc hlavní nádraží, Přerov, Ostrava Svino, A ajuns în stație și trenul istoric acesta e cel care l-am astăzi. Am înțeles că ruta e pitorească, de multe sunt chiar curios să văd cum e. Trenul e interesant, nu mă așteptam să fie chiar așa vechi. Haideți să vedem cum e, mergem înăuntru și așteptăm să plecăm, mai avem cam vreo 15 minute.
urmează un deal cumva o regiune mai deloreasă din Praga, am înțeles. De aia se și numește Semmeringul praghez. Dacă nu știați, Semmering este o linie din Austria, montană, care urcă foarte, foarte, foarte mult. De acolo vine și numele de Semmering, inclusiv la linia Oravița-Anina, pe care urmează, sper, săptămâna viitoare să ajung pe ea. Aceea a fost prima cale montană, Semmering, și de acolo a luat acest nume și pentru celelalte. Practic, acest traseu pornește din centrul Pragăi până spre periferie și onduiește pe dealurile din Praga, făcând un mic ocol prin aceste dealuri. Haideți să vedem cum, sunt și eu curios cum arată această zonă care se află chiar în Praga. Vremea este puțin capricioasă, dar arată frumos, ninge. Vizibilitatea este puțin redusă, dar are un farmec al ei. Practic, pentru mine asta este și prima zăpadă de iarna asta pe care o prind. Ușor ajungem spre suburbii. În aproximativ 10 metri vom ajunge în suburbia Slicin, unde se oprește trenul de capăt de linie. Și de acolo probabil voi lua un autobuz spre următoarea atracție, să-i spunem, din programul zilei de astăzi. Chiar recomand această călătorie pentru că nu costă mult, poți să vezi Praga și centru, că am trecut și râul și poți să vezi și păduri și ajungem în suburbie, un tur complet al Pragei. Acum trebuie să caut un bancomat, că am nevoie de cash pentru următoarea atracție. Voi lua și acum voi căuta un autobuz să ajung mai central, spre la Bacov, cred că așa îi spune, de unde vom lua tramvaiul 42. De-abia aștept, o să vă dau mai multe informații despre tramvai când ajung acolo, cât costă, cum funcționează.
am ajuns la Dlopoca, de unde luăm tramvaiul, după o excursie cu autobuzul și o aventură de a căuta bancomat fără comision. Am reușit să ajungem să vedem și de unde se ia. Se vede chiar în spate. Acest tramvai e de genul hop-hop. E un abonament, un bilet pe o zi și poți să mergi cu el, te dai jos într-o stație, te urci înapoi și continui cu același bilet. El merge de la ora 10 până pe la ora 4, e ultima cursă, și scurse cam din jumătate în jumătate de oră. Și are o buclă, un traseu prin centru. E foarte bun pentru a vedea centru și a-l vizita dându-te jos la diverse obiective turistice. Hai să mergem să vedem, să luăm. Dat o tură cu tramvaiul, chiar îl recomand pentru că poți să vezi mult mai bine orașul și faci un tur cu ceva fain și vezi orașul central. Biletul este puțin scump, 200 de coroane, aproape 50 de lei, nu, aproape 40 de lei, dar poate fi folosit toată ziua, adică eu acum mai pot să mai folosesc și să îl mai iau. Și acum haideți să vedem și centrul orașului, să explorăm Praga, care e un oraș foarte frumos.
vreau să închei acest video de aici din piața centrală, piața veche, cred că îi spune, unde se află și turnul cu ceas. Acest video sper că v-a plăcut, a fost un tur pe care am vrut să-l arăt mai deosebit, cu trenul și cu tramvaiul turistic, care nu prea apar în general în videourile. Acest video a fost nu e un tur al Pragei special cu obiective, nu e un tur complet, e doar o mică parte. Bineînțeles, Praga are foarte, foarte multe de oferit, nu se poate vedea într-o jumătate de zi sau într-un video de 10 minute, dar sper că v-a plăcut și până la următorul video, eu vă salut. Ciao, ciao!